Am revenit în direct, doamnelor și domnilor, alături de domnul profesor Valerian Țuclea, încercăm să răspundem întrebărilor pe care le vedeți afișate pe ecran. Domnule Țuclea, spuneați în prima parte că atunci când s-a creat PMP-ul, Băsescu, deci un partid artificial, Băsescu a fost ajutat de statul paralel. Da. Haideți să intrăm un pic și să spunem ce e ăla stat paralel. Ce înseamnă stat paralel? Domnul Petredit, eu sunt îngrozit de ceea ce văd prezentat în mass media națională, de acele protocoale între Serviciul Român de Informații, Înalta Curte sau Curtea Supremă de Justiție, DNA, Direcția Națională Anticorupție, protocol de colaborare inadmisibil într-un stat democratic. Inadmisibil. Noi într-un stat în democrație trebuie să discutăm de separația puterilor în stat. Puterea executivă, care o are, la noi e bicefală prin Constituție. Cea mai mare parte o are guvernul și o altă bucățică președintele, partea executivă. În partea legislativă, parlamentul și puterea judecătorească dată judecătorilor. Când acest protocol reunește părți importante, amestecă lucrurile, Direcția Națională Anticorupție este partea executivului. Nu trebuie să uităm că procurorul nu este, el în Constituție, îmi pare rău că această majoritate confortabilă n-a reușit să, și trebuia să reușească, să chiar să modifice Constituția. Procurorul trebuie să fie avocatul statului, reprezentantul statului în a apăra interesul statului. Dar la nivelul unui avocat, nu magistrat, cu niște poziții extraordinare, cu drepturi extraordinare. Un procuror intră în procuratură, în parchet, după 3-5 ani are dreptul să devină judecător, direct, fără concurs, fără lucruri inadmisibile în democrație. Dar vorbim de statul paralel, vorbim de acest protocol între un serviciu de informații. Păi ne întoarcem la vechea securitate. Am blamat până în 89 că securitatea a condus România și a strâns România în chingă. Și acum ne întoarcem la o structură securistă? Nu se poate așa ceva. Deci există acest, sunt convins că există acest stat paralel. Sunt convins că există... Numai un pic, există statul paralel numai în România sau există în întreaga lume? El este girat de forțe externe. Este clar că el nu a fost făcut de capul șefului SRI, girat și împins de forțe externe, de alte structuri puternice în lume. Dar, deci, la nivel internațional, la nivel mondial, sunt câteva servicii care se bat pentru supremația politico-economică a lumii și pentru extindere. Corect. Da? Corect. Avem serviciile americane, serviciile engleze, serviciile franceze, serviciile rusești. De regulă, aceste servicii și intră foarte bine în pâine înainte de alegeri. Nu. Construiesc în timpul mandatului și la alegeri intervin. Și ele se bat între ele. Stabilesc candidatul până la coadă. Și stabilesc candidatul. Inclusiv candidatul. Nu numai la noi, ci peste tot. Da? Așa. Deci, niciun președinte, niciun nu există în lumea asta fără a avea paralel cu el un serviciu secret, da? Dar mai are și unul direct. Da. Deci unul paralel și unul direct. Deci orice facem, orice am vrea noi să facem, există servicii paralele și servicii perpendiculare. Sunt servicii paralele și perpendiculare. Faptul că aceste servicii au avut imixtiune în activitatea juridică și judecătorească este foarte grav. Este foarte grav pentru că mi-e groază să mă pun în locul unor oameni care au fost pe diferite nivele administrativo-politice, care au fost instrumentați, au fost arestați preventiv, au avut ani de zile de luptă și au pierdut poziții, li s-a distrus viața până la urmă.
și ulterior au fost achitați. Deci lucrurile astea sunt foarte grave. Foarte grave. Iar răspunderea magistraților trebuia să vină urgent, ca atunci când, așa cum avem răspunderea medicilor, și avem malpraxisul, când un medic greșește și greșește protocolul și a murit un cetățean, nu? Ați văzut că familia aparținătorul se îndreaptă împotriva medicului cu legea în mână și își cere drepturile. Iar medicul răspunde. Corect? Bun. Magistratul nu răspunde. Că-i procuror sau că-i judecător. Nu răspunde. Deci, dă din nume, am greșit, pa, și un suc. Iar Ponta. Ponta a fost penalul României. N-am nicio treabă cu Ponta. Nu mă interesează, nu sunt pro-Ponta. Dar a fost penalul României. A fost prim-ministru, a largat. A fost președintele PSD-ului, cel mai mare partid din România, a largat, că era penalul, era, a pierdut. După care a fost achitat. Cine îi rădă? Lui Orban. Era candidatul PNL-ului la primărie. La primăria București, la primăria Capitalei. N-a mai putut să candideze, că i s-a instrumentat de statul paralel, un dosar rapid, i s-a dus în față, n-a mai candidat, a stat deoparte, achitat. Cine îi redă anii ăștia? Îi mai redă cineva? Haideți să luăm ultimul exemplu al fostului președinte al PNL Buzău, George Scutaru. Da. George Scutaru, care era consilier prezidențial, devenit penal și în alta curte de casație l-a achitat, nu? Fapta nu există. Fapta nu există. O să mai fie un termen sau două. Pentru că decizia nu este definitivă. Bun. Dar eu ca președinte, băi frate, mi l-ai luat pe ăla de lângă mine. Eu l-am pus consilierul meu. Pentru că am avut de stat, pe problema de apărare este echivalentul sau are poziție mai înaltă din punct de vedere diplomatic și al activității în problema de apărare decât ministrul apărării. Păi da, este la rang de ministru. Da, un activitatea lui externă, în ceea ce înseamnă relații externe, e mult mai puternică decât... Nu, se spune și așa, este la rang de ministru. Deci, da. Mi l-ai luat lângă mine, da? Nu că mi l-ai luat. I-a luat omul ăla poziția care nu mai poate recăpăta niciodată în viața lui. Niciodată. Și ne gândim câți ani de nesom și de neliniște și de familii distruse. Care au murit, sau au murit membrii ai familiei, li s-a pus pe inimă, sunt consecințe mult mai grave. Deci noi trebuie să reglementăm lucrul ăsta dacă vrem să avem un stat democratic, cu domnia legii. Din păcate, tot ce se întâmplă în ultima perioadă, și astea sunt, trebuie să le spunem și oamenii le știu, sunt... produsele lui Traian Băsescu. Produsele lui Traian Băsescu. Și al Monica Macovei. Atunci toate legile justiției au fost modificate prin ordonanță de urgență. Toate legile justiției au fost modificate prin... Asumarea răspunderii guvernului. Tot atunci, practic, poliția română a fost sugrumată de foarte, foarte multe sarcini. Și practic a fost lăsată cam fără mâini și fără picioare. Deși a rămas moașa comunală, vorbim în termeni ăștia, moașa comunală în ceea ce privește respectarea legalității, dar nu mai are mâini, nu mai are picioare. Pentru că l-au fost retezate absolut toate de către Monica Macovei. Monica Macovei, pe care n-am înțeles-o și nu o înțeleg, tot ceea ce a întreprins ca europarlamentar, parcă de... Împotriva statului român. Totul a fost făcut împotriva statului român. Face parte din statul paralel, statul paralel extern, tentaculele de afară, care ghidonează și instrumentează și așează, caută să așeze lucrurile așa cum se dorește de afară. Monica Macovei n-a avut nicio treabă cu România, a făcut mult rău României. Și în Parlamentul European și... Da, probabil că lucrurile astea se vor epuiza la un moment dat și... Domnule, se epuizează, dar o trage poporul român. Asta este. Bineînțeles că la nivel european sunt cunoscute foarte, foarte multe adevăruri. Numai că și acolo interesele sunt împărțite. Iar noi avem obligația, noi ca români avem obligația să ținem de țara asta. Nimic altceva. Pentru că eu mai spun și
nu știu dacă pe post am spus-o vreodată, s-ar putea să fie pentru prima dată România. Numai, România este, România S.A. Da, societate pe acțiuni. De este ce? O societate pe acțiuni în care poporul român are un procent extraordinar de domnul Petre Titi, vorbeam de ani de zile, de acum 10 ani de zile, tot în emisiune cu dumneavoastră, despre capitalul autohton și despre capitalul străin. Păi noi nu avem capital autohton. Avem câteva procente. Nu sunt cu două cifre procentele la capital autohton. Ăla sănătos. Capitalul străin este majoritar. E normal ca noi să suportăm orice criză, orice mișcare pe plan mondial, să o suportăm imediat. Pentru că cel care are, străinul care are capital în România, își retrage imediat ambasadele, își reduce investițiile și mută capitalul la el acasă și noi rămânem fără. Rămâi fără o bucățică din economie care zboară. Paralizează și până paralizează tot. Paralizează tot. Practic rămâi în aer. Petrol S.A. Gaze naturale S.A. Minereuri S.A. Curent electric S.A. Deci ce mai avem din bogățiile și din marea avere a poporului român? Ce mai avem? Dacă n-am știut să gestionăm și toate guvernările din 90... N-am știut sau n-am putut? Nu. Ba, am putut, puteam, dar toate guvernările au cedat câte puțin pentru negocieri, pentru o poziție viitoare, pentru a mă susține pe mine să fiu președinte, pentru a-mi da acceptul să fiu candidat și să ies președinte. Am jonglat și am reprezentat interesele străine. Vorbeam de statul paralel cu tentacole de afară. Asta s-a întâmplat. Pentru că, domnul Petre, și gena noastră de român ne permite. Istoria ne-a demonstrat. Mergem puțin în istorie în vechime și vedem că se duceau dregătorii noștri și boierii noștri, se duceau la înalta parte cu carul cu aur ca să-și negocieze poziția de a fi el susținut să fie conducătorul. Vă aștept aminte? Nu? Deci dacă din istorie noi am fost cu înalta parte și cu care dă mai mult? Așa se întâmplă și acum. Din păcate. Nu, istoria este o spirală. Ajungem în același punct pe alt nivel. Nu, este o sinusoidă. Nu, o spirală. Spirală? O spirală, suntem în același punct, dar în altă etapă, la alt nivel. Noi nu reușim să renunțăm la ceea ce s-a întâmplat acum sute de ani. Păi dar nu, nici nu avem cum. Chiar dacă vrem, nu mai avem cum. E în sânge, domnul Petre. Am intrat în jocul ăsta și nu vom mai ieși niciodată. E în sânge. Singurul nostru avantaj ar fi ca să avem un singur stăpân, un singur acționar majoritar. Abia atunci am câștigat. Da, cred că e posibil să ca unul să reacționeze sau tot la tătuc, tot la ăla care are bățul, că se pare că românul nu vrea, nu are, deci puterea de a, sunt puțini care au puterea de a se exprima, de a-și lua propriile forțe în mâini, de a reacționa. Nu, omul așteaptă să fie condus, să fie ăla care să hotărască pentru el, să-i se spună ce să facă, fără a avea capacitatea de analiză și de a lua decizii singur. Din păcate. Domnule, ce legătură este între politică și ipocrizie? Când zici politică, zici și ipocrizie. Deci nu le putem separa. Sunt părți, ipocrizia este componenta a politicii. Este componenta a politicii. Deci toți politicienii sunt bolnav de acest virus al ipocriziei. Într-o măsură mai mare sau mai mică, fiecare câte puțin, dar nu știu dacă... Există vreun antidot? Nu. Nu, pentru că în toată lumea este ipocrizia, face parte din politică în toată lumea. Toată lumea. Se manifestă altfel. Sau într-un procent mult, mult sau foarte mic față de ce sunt. Cine are de câștigat? Cel care are procentul mai mic în ipocrizie? Sigur, cel care are procentul mai mic. Sau cel care are procentul mai mare, te învârte, te sucește și pe urmă îți durpe gâtul. Pe termen lung, cel care are mai mic procentul. Pe termen imediat, se pare că în România a funcționat, are cel care promite mult, are și alte pârghii de a intra în viața socială și în viața comunității. Să revenim cu picioarele pe pământul buzoian, da, cât mai este al nostru. Și de... aș vrea să văd părerea noastră vis-a-vis de
proiectele care se derulează acum sau s-au derulat sau care sunt în vizorul autorităților județene, autorităților locale, pentru că să ne reamintim cam cât s-au bătut pentru Spitalul Bretianu, câți au vrut să-l cumpere, câte licitații s-au organizat și cât s-a vorbit. Asta pe de o parte. Biblioteca, numai dacă dai de două ori din picioare, fugi din ea, pentru că ai impresia că se dărâmă. E tăcă. Nu mai vorbim de spital, nu mai vorbim de de Spitalul Gârlaș, de UPU, așa. Vis-a-vis de proiectele care vor fi puse în aplicare de primărie, cele legate bazar, cinematograf și ce a fost bariera Ploiești, că tot am avut discuții și paradiscuții și pe toate temele. Pentru că cel care nu face nimica, ăla e primul care urlă. Întotdeauna s-a întâmplat lucrul ăsta. Cel care n-a făcut nimic a fost primul care a ieșit în stradă, precum știți, cu prăjina. Da, referitor la activitatea administrativă, să văd progrese mari. Buzău l-am considerat, cu regret o spun, până în anul trecut, ultimul din țară, cel mai urât municipiu din țară, și vă spun cu responsabilitate, pentru că eu merg în toate colțurile acestei țări și am văzut orașe precum Bârladu, care era, cădea după hartă acum 10-12 ani. Vasluiu, cădea după hartă. Sărăcie lucie, maximă. Botoșaniu. Și au înflorit. Sunt frumoase. Sunt orașe primitoare, cu spații verzi, cu parcuri asfaltate. O frumusețe. Iar Buzău rămăsese înțepenit în, de ani de zile, într-o formulă gri. Orașul gri. Era într-o stare latentă. Nu mișca nimic, nu totul înțepenit. Da. De un an de zile, de când a venit domnul Toma primar, se vede o schimbare. Se vede, firesc, ne-am dorit să fie explozivă schimbarea, să se facă peste noapte, nu se poate. Dar se vede o modificare a aspectului acestui municipiu. Sper, ca și dumneavoastră, ca și toți buzoienii, ca proiectele viitoare, gândirea administrativă, a Consiliului Municipal, a echipei din jurul primarului, pentru că primarul, cât de bun ar fi el, dacă nu-și construiește o echipă de oameni competenți, de oameni capabili, care să-l consilieze, care să-l și tragă de mânecă, primarul să fie capabil să lase urechea, să asculte și să înțeleagă că și el poate greși. Administrația nu se face cu orgoliu și cu împăunare. Administrația se face și cu că au plecat, cu mersul în mijlocul maselor, cu văzut și bătut câmpul de luptă ca infanteristul cu piciorul, văzut și luat măsuri în consecință cu ajutorul specialiștilor pe care i-ai în echipă. Nu poți să fii specialist în toate. Nu poți să-ți dai cu părerea în tot. Nu merge. Poți să ai un bagaj de cultură generală, poți să ai o idee, dar specialiștii din jurul tău trebuie să fie buni și să avem nevoie de arhitect, de arhitecți foarte buni în Buzău ăsta. Aici, la capitolul ăsta, am suferit foarte mult. Nu mai zic, străzile sunt așa cum sunt. S-a început. Nu le poate face într-un n-ai cum, nu n-ai cum să imposibil. Le faci. Dar e un început. Vedem intrarea asta în Buzău, care a devenit o intrare frumoasă, o intrare care se ridică municipiul l-a ridicat deja. La alt rang, la altă, schimbă privirea, schimbă impresia. Noi nu putem, nu suntem niciun municipiu situat într-o zonă turistică. Nu suntem, suntem un municipiu de tranzit între București și Moldova. Suntem un fost oraș târg. N-avem lucruri, dar prin ce putem excela? Prin curățenie, prin spații verzi, prin trotuare și drum asfaltat, prin linii, o linie dreaptă, o linie frumoasă, o culoare plăcută a Buzăului. Astea sunt lucrurile pe care poate să exceleze Buzău. Ca municipiu în fața noastră, ca celor care suntem trăitori aici și a privitorilor care trec prin el. În rest, nu avem. Nu putem acum să inventăm, noi spunem, doamne, facem din Buzău un oraș turistic cu lângă pârtia deschidă la Mărăcineni. Nu. Județul, din punct de vedere al Consiliului Județean,
trebuie să maximizăm obiectivele turistice. Avem vulcani noroioși la care vin străini, o mulțime de străini. Pe ce drum? Pe un drum pe care rup mașina în două. Avem focul viu la Lopătari. Nu poți să intri. Nu poți să intri decât pe jos, dacă plouă, la revedere. Avem muntele de sare. Avem... Asta ar fi fost terminate până acum, pentru că proiectele există. Există finanțări, există tot. Dar n-am bătut pe acele contracte și... Poate să terminăm și cu adoptarea noii lege a achizițiilor, în care contestatarul de profesie, dacă vrea să conteste o achiziție publică, trebuie să plătească un anumit procent din valoarea contractului, iar dacă în urma procesului de judecată se dovedește că n-a fost fondată contestația, pierde banul. Și atunci trebuie să te gândești foarte serios când faci contestație. Până acum erau contestatari de profesie. Deci am avut deja 203K, de la Robeasca până la Vintilă Vodă, lucrări care au stagnat un an de zile din cauza contestațiilor. Știu. Deci te-a rupt și îți mai rămâne un termen din ăla mic în care trebuie să faci lucrarea. Corect. S-au pierdut mulți bani. Adică noi singuri ne-am făcut rău. N-au fost autoritățile europene vinovate că n-am fost în măsură. Și haideți să vă spun și din punct de vedere al fondurilor europene. Permanent, noi românii ne-am bătut singuri. Ne-am dat singuri palme și ne-am bătut cu Ion Talpă. Prin interpretări și formulări de legi și ordine de ministru care nu erau prevăzute în mod expres în norma europeană. Erau recomandări, iar noi le-am amplificat și le-am zăpăcit până când nu s-a mai făcut nimic. De asta Polonia, Ungaria, cred că și Bulgaria au început să ne depășească la absorpția de bani europeni, au acționat în spiritul prevederilor legilor europene, fără să înflorească și să fără să facă artificii. Iar ei au adoptat cu totul altă tactică, da, polonezii, din protecție. Care se pare că se întoarce împotriva lor. Cel puțin am văzut câteva informații pe presa internațională. Da, sunt alte probleme, de alte factori. Sunt alte interese. Deja sunt două fronturi mari, grupări mari care se bat pe Polonia. S-au bătut întotdeauna, dar o perioadă gruparea rusă, partea rusă a fost mai departe și n-a intervenit. A scăpat din mână și a luat-o în partea astălaltă. Acolo sunt lucrurile făcute în Polonia, indiferent ce se întâmplă, nu vor dispărea de acolo. Nu o să dispară autostrăzile, nu o să dispară realizările făcute în Polonia cu banii europeni. Nu le ia nimeni, nu pleacă nimeni cu ele. Alea rămân chiar acolo. Chiar vor fi alte guverne, alte de altă orientare. Cu, nu contează orientarea. Credeți că spune că le-a făcut cotare pe vremea cu nu știu cărui partid? Nu. Alea rămân acolo. Și cel mai bine ar fi, domnule, am pus și eu umărul, un partid mic. Știți ce mă doare pe mine? Am avut miniștri, cu puterea cea mai mare din punct de vedere financiar și al fondurilor europene, care n-au călcat în Buzău și n-au adus un leu pentru Buzău. Ne ducem la, și aici tot respectul, ne ducem la Boc, a fost prim-ministru, domnule, s-a dus la Cluj, a fost ales primar și va fi ales primar acolo încă, poate până iese cu picioarele în față. De ce? Pentru că din poziția de prim-ministru s-a dus către Cluj, domnule. Către zonă și a zis, băi, ăsta e mei, îmi pare rău dacă nu țin cu ei mei. Am avut miniștri, nu le dau numele pentru că nu vreau să... Și înțelegeți dumneavoastră cine. Da, ce să nu le dau numele? Da, Elena Udrea. Domnule, a fost ministrul dezvoltării cu cei mai mulți bani. La un moment dat aveam trei miniștri. Sigur, la justiție. Domnule, n-a venit de la Elena Udrea un mic proiect să spună, domnule, fac podul la Mărăcinele, îl fac suspendat, tip leagăn, ca să rămân și eu în istoria Buzăului, ca eu, din funcția de ministru al dezvoltării, am făcut treaba asta. De fapt, ea a venit foarte rar în Buzău, iar o singură dată a venit cu un proiect împreună cu Gabriel Oprea, președintele UNPR-ului, da. Nu, la vremea respectivă era ministrul apărării naționale și ca să se facă un schimb de terenuri în așa fel încât să se construiască un cartier de locuințe undeva în spate la Micro 14. La unitatea militară din Cluj. Așa. N-am văzut nici cartier de locuințe, n-am văzut absolut nimic. Elena Udrea a mai trecut din când în când pe la Buzău.
Dar așa, era în drum spre... Păcat că Marcel Ciolacu, din poziția de viceprimar, care a fost foarte scurtă, din cauza timpului scurt, sunt sigur că ar fi adus mai multe proiecte. Oricum a adus destul de proiecte. Nu, sunt sigur că ar fi fost realizări care s-ar fi văzut mult mai bine dacă ar fi fost mandatul mai lung. Dintre ei, dintre politicienii buzoieni, cred că Marcel este singurul care a întors privirea către județ. Și chestia este că a făcut-o în mod tacit. N-a ieșit în față să spune. Nu s-a afișat sub nicio formă, să dea cărămida în piept că eu am făcut asta, nu. Nu. Și a adus mai multe proiecte decât toți ceilalți la un loc în decursul celor 26 de ani. Păcat că a fost mandatul scurt și că poziționarea lui, cred că și el a făcut o greșeală politică în partid. Bine, cred că acum depinde, noi o judecăm aici și o dezbatem, că ăsta e rolul nostru. Cred că a fost serios față de cel care l-a dorit vicepremier. Că, din câte am înțeles și în pagine nescrise, așa printre rânduri, Tudose l-ar fi dorit în mod deosebit în echipă ca vicepremier. Și atunci este foarte bine, da, este firesc, prieteni aici, au lucrat împreună vecini, proiecte de lege. Da, vecini de județ, probabil că Marcel n-a trădat prietenia și a zis, domnule, mă poziționez lângă Tudose. El m-a luat vicepremier. Din punctul ăsta de vedere al moralității e corect. Din punct de vedere al șmecheriei politice nu e corect. Deci acum cântărind vedem partea morală a primat și el acum e puțin departe de vârful... Nu este chiar așa departe, pentru că el deocamdată conduce o comisie. Domnule, destul e mai departe de decât ce a fost secretar al Camerei Deputaților. Deci e mai departe puțin, că nu mai... E firesc când te poziționezi față de șef, față de lider. Și la mine în partid, când cineva se poziționa altfel decât decizia mea, eram foarte atent la el și ușor îl eliminam, îl marginalizam. Că asta e viața politică. Eu știu, cred că... Dar el va rămâne în pozițiile lui. El va rămâne, a luat o decizie corectă din punctul meu de vedere. Din punctul meu de vedere moral este moral... super. Deci a păstrat linia și a zis, prietenul meu, m-am dus cu el în echipă rămân. Și trebuie să... apreciată treaba asta. Să-l aprecieze. Sunt puțini politicieni care fac treaba asta. Foarte puțin. Nu, cei mai mulți dintre ei... Schimbă imediat, te-au vândut pe 2 lei pentru interesul lui. Imediat te-au vândut. Sigur. Da. Domnul Zuclea, ne oprim aici. O să ne mai vedem cât de curând. O să ne mai cu mare drag. Pe alte teme. Și o să avem de dezbătut multe cât de curând. Ne oferă viața de zi cu zi multe. Viața de zi cu zi ne oferă o multe, dar largă. Probabil că ci cu siguranță la următoarele întâlniri vor merge pe studiu de caz și vom aprofunda fără să... Știți ce mă deranjează și văd și la opoziție și PSD-ul când a fost în opoziție. Dom'le, da, mai puțin PSD-ul. PSD-ul a avut totdeauna a încercat să vină cu proiect. Dom'le, opoziția de astăzi. Nu există niciun proiect. Jos, guvernul, vreau să pleci tu, dar ce pun în loc? Nu știu, vedem. Da, ce? Vedem. Găsim noi. Deci asta este, mi se pare, o atitudine de ageamiu. Cât timp credeți că mai rămâne Orban președintele PNL? Cât o vrea președintele României. Când nu o să mai vrea președintele Oricum, României. Oricum, a fost o greșeală. Păi nu, așa a avut președintele României. Da, în sfârșit. Îi lăsăm și îi lăsăm în pace pe ei, că ei sunt acolo, noi suntem aici. Suntem aici, dar trebuie să ne uităm la ei. Trebuie să ne uităm la ei și să luăm ce e bun dacă avem ceva bun de luat. Dacă nu... Nu, să fim atenți și să luăm măsuri când avem posibilitatea. Noi, democratic, din 4 în 4 ani, avem posibilitatea să luăm măsuri. Gândiți-vă cât la anul... Deja, sigur, începem mișcările. Încep, avem europarlamentare, avem alegeri prezidențiale, imediat se apropie în 2020 vin celelalte. Sau în 2020 celelalte alegeri locale și parlamentare. Deci de la anul se intră în pâine. Sigur, practic. Deja s-a intrat, e o precampanie pentru la anul. Da, și spuneam că vom veni pe studii de caz și astfel încât să nu batem câmpii și să arătăm exact ceea ce se întâmplă și cum se întâmplă. Corect.
Mulțumesc încă o dată. Și eu vă mulțumesc. Vă mulțumesc și noastră și vă doresc o seară cât mai frumoasă.